Salutare tuturor, sunt Orox și bine ați venit la un nou episod ceva mai special. De data asta o să îi fac un prank lui Tina03. Tina03, după cum știți, eu am mai filmat cu ea Kit PvP, am mai apărut în niște episoade și e una, nu știu cum să zic, e o colegă de-a mea de la școală și e mai complicat de spus. Bine, nu e complicat, dar deci e o colegă de la mine de la școală și am mai filmat niște episoade cu ea, cred că știți deja. Și astăzi să-i fac un prank în versuri, să vedem ce zice. Deci, i-am scris niște versuri să vedem. Deci, încă nu răspunde. Poate e puțin șocată. Faza e că mai devreme mi-a făcut ea un prank mie și nu voi uita chestia asta. Tot cam ceva de genul. Așa că am gândit să îi fac și ei un prank. Am zis și tu ceva. Propune pe pauză până scriu versurile. Și în momentul ăsta ea pur și simplu nu mai scrie nimic. Ia. Deci se întreabă. Deci bun, deci a scos două puncte. A scris două puncte și un punct mare. Deci a scos practic limba la mine. Probabil în momentul ăsta e șocată puțin. Ia să vedem ce zice. Deci vreau să o șochez cât mai mult posibil. Da, fiți atenți că nu mai scrie nimic. Deci, probabil știe că vreau să-i fac un prank. Ia, scriu un mesaj, să vedem. Nu sunt sigur dacă știe că vreau să-i fac acest prank. E un prank. O să continui să scriu niște versuri. Deci, în momentul ăsta o să zic că nu înțeleg. Ce că e un prank, nu înțeleg. Probabil e foarte șocată, după cum am zis. Probabil. Deci, nu știu ce să zic. Deci i-am scris că I'll never forget you. Versuri, e faină melodie, ascult-o. Și da, a fost un prank. O întreb dacă pot să pun pe YouTube. Hai zi, da, spune da, Tina, spune da. Ok, bun, deci cam și pentru acest scurt video. Deci ați văzut și voi că e de acord să o pun pe YouTube. Și da, până data viitoare am fost Orox. Bye!